Dragi locuitori ai municipiului Marghita, împreună cu colegul meu, Cristi Pop, am stabilit 3 proiecte importante pentru municipiu. Un parc industrial pe care să-l realizăm împreună Primăria și Consiliul Județean pentru a oferi condiții firmelor să dezvolte afaceri în Marghita, o centură care să ocolească municipiul Marghita în așa fel încât tranzitul prin municipiu să se facă mai ușor, iar centura să asigure și o zonă de dezvoltare și finanțarea unui aquapark pentru a pune Marghita pe harta geotermală în vestul României. Am încredere că alegerea domnului Cristi Pop în funcția de primar va face ca în anii următori Marghita să-și schimbe fața și să se dezvolte. Împreună cu dumneavoastră și cu Cristi Pop facem echipă pentru dezvoltarea municipiului Marghita în anii următori. Succes! Mulțumesc!